Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună o salată de cartofi cu iaurt, o variantă mai sănătoasă fără maioneză, delicioasă și ușor de preparat. Așa că haideți să vedem împreună de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a pregăti această salată minunată. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 1 kg de cartofi, 3-4 ardei copți, 10 castraveciori murați, o legătură de ceapă verde, 100 de grame de măsline, 200 de grame de iaurt, o legătură de pătrunjel, una de mărar, 2 linguri de muștar, 2 linguri de ulei de măsline, sare și piper. Pentru început, voi pune iaurtul la frigider pentru că trebuie să stea la rece. Voi pune apoi cartofii la fiert în apă rece. Îi condimentez cu puțină sare și voi lăsa să fiarbă pentru aproximativ 20 de minute sau până când vor fi bine fierți. Când cartofii pot fi străpunși ușor cu un cuțit, înseamnă că sunt fierți, așa că îi putem lua de pe foc și putem scurge de apă. Cât timp se răcesc cartofii, voi tăia castraveciorii și ardeiul copt. Castraveții tai în rondele, pentru că sunt micuți. Iar ardeiul copt îl voi tăia în cubulețe. Și voi lăsa deoparte cât timp ne vom ocupa de dressing. Pentru dressing voi pune iaurtul pe care l-am ținut la frigider într-un bol mai mare. Peste el voi adăuga muștarul. Puteți folosi orice fel de muștar vă place, al meu are boabele întregi. Voi adăuga și uleiul de măsline. Și voi condimenta cu sare și piper. Amestec foarte bine totul. Peste cartofii fierți și răciți voi adăuga dressingul. Pun și ardeiul copt, castraveciorii murați, măslinele, ceapa verde, pătrunjelul tocat și mărarul. Puteți pune fie mărar, fie pătrunjel, după cum vă place. Voi amesteca totul cu grijă, cât să nu rup cartofii foarte mult. Și la final voi gusta salata pentru a vedea dacă mai am nevoie de sare. Salata este gata, așa că o voi acoperi cu folie de plastic și o voi pune în frigider pentru aproximativ o oră, dar o puteți consuma și imediat dacă vă place la temperatura camerei. După ce a stat la frigider, am servit salata de cartofi cu iaurt, arată foarte bine, este și foarte gustoasă, se face ușor și o puteți personaliza după cum doriți. Sper din suflet să o încercați și voi cu prima ocazie și să vă placă. La revedere!